Sunt oameni nemulțumiți. De obicei aveau nevoie de puțin timp singuri. Opriți maimuța aceea! O maimuță zugrăvește o cameră, zugrav înfuriat? George trebuie să fie... E doar o pasăre. Lui George îi plăcea pasărea, însă știa că poate face o iepure mult mai reușit. Ce? E un iepuraș? Vreau să discut cu tine, George. George! Tu ai zugrăvit camera? Maimuțică neastâmpărată. Nu știu